Vă salut, stimați guvidiști, minunați guvidiști. A venit toamna. Acoperă minima cu ceva. În primul rând aș vrea să definesc termenul de guvidist. Guvidist este acea persoană care stă paralizată în fața televizorului, cu ochii cât cepele, cu creierul tumefiat și crede absolut tot ceea ce debitează niște prezentatori și niște cifre și breaking news, roșu, verde, albastru, toate culorile, și nu-și pun niciun semn de întrebare. Deci guvidistul, din punctul meu de vedere, este acea persoană care are zero scepticism, are zero întrebări la care el să dea răspuns. Nu are pic de logică vis-a-vis de toate bazaconile înșirate de presă, guvernanți, OMS, cercetători, instituții, și nu îi verifică în absolut niciun fel, și pentru că el crede că ăia se pricep, da? Eu aș vrea să le spun că acest lucru se întâmplă datorită faptului că nu ai încredere în tine. Nu ai încredere în tine, nu ai încredere în intuiția ta, te devalorizezi singur, da? Bun. Aceștia sunt pentru mine guvidiști. Deci guvidistul autentic stă teleghidat acolo zombie și tremură de frică. Ok. Suntem în luna octombrie 2020 și băieții scot 3000 de cazuri pe zi. Au răcit 3000 de oameni. Ca să înțelegeți ce înseamnă 3000 de oameni din populația României, luăm cifrele la ei, suntem 20 de milioane. Eu am mai zis că eu cred că nu suntem nici 17-16, dar în sfârșit suntem 20, că așa vor ei. 3000 de cazuri înseamnă 0,00015, adică, ca să înțelegeți mai exact, un om din 1000 și ceva răcește. Adică imaginați-vă ce înseamnă 1000 de oameni. 1000 de oameni înseamnă 50 de blocuri dintr-un cartier, de câte 20 de fiecare bloc are câte 20 de apartamente și ar să presupunem că ar locui câte un om în fiecare bloc. Deci, o dată pe zi răcește un om, o dată pe zi răcește un om, o dată pe zi răcește un om. La 3000 de cazuri sunt cam cele mai multe de când a început prăpădul pe pământ. Deci un om din 1000 răcește într-o zi. Păi mă, nănicule, dacă am face o medie din anii trecuți, eu am prieteni sau nu, mă gândesc la mine sau alte persoane pe care le cunosc, bă, răcesc în fiecare an, sau poate unii chiar de 2 ori, unii de 3 ori. Una are 365 de zile. Asta ar însemna, așa, făcând rapid o pac, că în 3 ani, după statisticile lor, cam în 3 ani, le vine rândul să răcească. Deci un om răcește o dată la 3 ani. Până înainte vezi că răceau de 3 ori pe an, de 2 ori pe an oamenii. Vorbesc strict de gata, că oricum nu mai a dispărut gripa, nu mai există. Nu mai există infecții respiratorii, nu mai există pneumonie, nu mai există nimic. Totul e Covid acum. E Covid-ul, gata, a acaparat tot. Am intrat în epoca ideologică a Covid-ului. Bun. Acum mai am încă niște lucruri adevărate, confirmate, oricând verificabile, pe care să le spun vis-a-vis de modul cum funcționează statul și cum
se disculpabilizează. Ați văzut vreodată pe cineva, în ultimii 30 de ani în România vorbesc, vreun guvern, vreo instituție a statului care zică, da, domnule, dar fii atent, în momentul ăla, deci ai făcut o tâmpenie, da, ai făcut o nenorocire, nasoală, ceva nasoală, să zic, bă, am greșit, bă, a doua zi, nu să-mi spui mie peste 2 ani, n-am luat deciziile bune. Deci unul să fac o tâmpenie, orice guvern, orice om politic să zică a doua zi sau după o oră, după 5 ore, bă, am greșit. Nu o să vedeți mai așa ceva. O să zică după 2-3 ani, când deja rău a fost făcut, oamenii oricum uită. Nu. Bun. Ați văzut vreodată guvernul ăsta liberal, cică, liberal. Liberal, da. Să zică ei în astea 6 luni că au făcut ei vreo greșeală. E posibil să fiți acum în august, septembrie, să fi zis da, bă, în martie nu știu ce am făcut. Acum dacă au făcut o tâmpenie, o să zică prin februarie, la anul. Și tot așa nu vă recunoaște, dragilor. Niciodată. Așa funcționează politica. Credeți că ei ceea ce spun, stau ei acasă și își notează ei cu pixul, da, am ieșit astăzi în fața dumneavoastră. Ce aveți, măi, nu știu cine să întremoară acolo, ce scrie. Nu să mă uit tot, ce scrie aici, să sperii, bă, cine? Nu mă, le scriu niște băiețe alea. Credeți că stă Arafat și cu tătarul? E tătarul interlopul. Stă tătarul interlopul și cu Arafat și cu Vela și cu toți ăștia să-și noteze ei seara, aceia își fac notițe. Stai, bă, să ne facem speech-ul. Ce aveți, mă, sunteți demenți? Orba. Ei sunt la băute, mă, nenicule. Și râde, se prăpădesc, să tăvălesc pe jos. Bă, băiatule, așa zic, bă, lumea asta e, vai steaua ei, nu înțeleg, mă, după atâția ani, nimic, nu înțelegem. Ok. Scot ăștia 3000 de cazuri, știi? Păi, e normal să scoată 3000 de cazuri, pentru că în timpul verii, bodnițarii guvidiști au stat la 40, 35, 30 de grade, au stat cu bodnița în bot, transpirați, leșinați, gâfâind, ca să nu se îmbolnăvească. Ok. Păi, nenicule, tu, dacă tu primăvara, tu n-ai făcut schimbul normal între om, natură, corpul tău a suferit atât. Și psihic, da? A suferit și fizic, a suferit și din punct de vedere energetic, și din punct de vedere al ecosistemului om-natură. Și acum normal că dacă te bate puțin vântul în cap, aoleu, am guvidul, te duci, te testezi ca zombie, zice, aoleu, l-am luat. Și acolo normal că l-ai luat, că și ce? El îți ia material genetic de acolo, din gâtușor, de acolo, după trahee, te duce puțin aici la biluță, îți scormonește și îți ia ceva. Și el îți ia și material genetic acolo, că de-aia îți scormonește, știi? Și tu ai răcit, mă, tătuțule. Tu ai răcit, știi de ce? Că s-a schimbat temperatura. S-au schimbat condițiile atmosferice. Bă, vreau să vă întreb ceva. Ați suferit vreodată vreun șoc, vreo frică nasoală în timpul vieții? O frică, gen, nu știu, ai aflat o veste nasoală vis-a-vis de vreun deces al unui membru al familiei sau rude sau ceva? Sau vreo veste de genul, mamă, mă dă afară de la muncă și nu știu ce și putare? Sau o veste asta tragică, oarecum, pe care tu ai perceput-o tragic? Bă, ce s-a întâmplat cu tine atunci? S-a oprit respirația aici? Nu mai putea să respiri o perioadă? Ai stat panicat? Frică? De la o veste. Vestea a trecut și după aceea mi-a revenit. Mă gândesc ce-o fi în sufletul unor care stau cu frica asta de jumătate de an. Bă, băieți, mă, aruncați naibii fricile. Încercați să scăpați de panicile astea induse de televiziune. Adică primul pas ar fi să arunci naibii televizorul din casă. Da? Să arunci orice mijloc de ăsta de informare. Ați văzut în ultimele 6 luni vreo știre așa frumoasă, gen, nu știu, niște copii au desenat ceva, au luat nu știu ce premiu la nu știu ce olimpiadă de internațională sau, bă, da, așa ca lumea.
Nu cumva 99% din toate știrile astea sunt de alea pe panică să vă dea vouă teroare să stați cu inima în gât? Nu mai bine gândiți? Nu mai bine simțiți? Sau vă place pe panică? Aoleu. Deci în 9 luni de zile, 9 luni, 10 luni aproape, în lume au murit de COVID-ul ăsta vreo 1 milion de oameni. Ceva de genul ăsta, nu știu, mă uit la statisticile astea la ceva timp și văd mereu asta. Deci ei au făcut asta. Deci cu video ăsta au murit 1 milion de oameni. Bă, vreau să vă spun ceva, ca să vedeți absurditatea epocii în care trăim. În toată perioada asta au murit câteva zeci de milioane de oameni. Adică dacă mor 200 și ceva de mii pe zi, în 200 de zile au murit, nu știu, 40 de milioane, să zicem, da? Bun. 1 milion au murit de COVID. Bă, fiți atenți. Am dat așa fără să mă gândesc. Bă, ideea este că de COVID au murit în lume. Bă, câți au murit toți în lume? X. Bă, câți au murit de COVID? Bă, 2%. Deci 2% din morțile din morți de pământ mor oameni, da? Ok. Sunt de COVID. Presupunem că toți sunt toți adevărați. COVID-ul i-au omorât, știi? Nu de COVID, cu COVID. Datorită. Asta este. Au murit 1 milion datorită. I-a pus la pământ și gata, i-au omorât oameni. Mă, da, restul de oameni. Deci au murit 1 milion de oameni și restul de 7 miliarde 700 cât suntem noi. Deci practic tu ai o stare de fapt de 0, nu știu cât la sută, 0,0 care au murit de COVID în anul ăsta. Și tu restul de 99,99% tare îi ții blocați, le iei din drepturi, îi bagi în casă să respire orice în afară de natură, îi restricționezi, le pui bodniță, dați-vă nene cu clor, cu toate demențelele posibile, Nino, și vă ziceți, da, ne dăm. Deci pentru 0,001% bagi panică 99,99% și le faci rău acestora. Acum dacă intrăm și mai mult în profunzime, vedem de fapt că din ăștia 0,01% care au murit datorită, presupunem că datorită, cum zic ei, repet, 80% au peste 60-70 de ani, iar 95% minim au comorbidități. Și încă un amănunt interesant, nu se fac autopsii. Nu vor ei. Știu care e treaba și nu se fac. Și așa cum au știut și că la 25 de grade COVID-ul dispare. Au știut și atunci. Și au mai știut, acum citeam o știre că 30 de zile stă COVID-ul pe bancnote. Și cercetătorii ăștia asta. Cercetătorii ăștia sunt, sunt ca lumea, mă. Ok. Deci 95% au comorbidități, 80% dintre ei sunt peste 60-70 de ani. Păi mă, Nenicule, dacă vrei să le faci un lucru bun oamenilor, lasă-mă treaba să meargă, bă. Dacă n-ai interese meschine și plecând la premisa, nu, nene, ne apără de molima teribilă care, da? Fă-mă ceva pentru oamenii ăștia care sunt în cămine de bătrâni, care sunt în spitale, care au diferite boli. Creează-mă un sistem pentru oamenii ăștia, astfel încât să nu mai treacă prin toate etapele alea. Te duci la spital cu o problemă, stai să te testezi de COVID, să te bag la COVID, să te tratezi de COVID și după aia, până tratezi de COVID de la a muri, mă. Că el nu-și primește tratamentul, ce probleme are el. Nu mai bine facem pentru oamenii ăștia ceva. Că suntem băieți deștepți, nu? Vorbesc la nivel mondial, dar ai în România, că suntem, bă, ieșiți la televizor, mândri, falnici, gravi, bodniță, faceți, dregeți, oleu, decizii. Vă cred ăștia vă văd așa de serios la televizor, dracu, cum să vă creadă? Dacă ei nu-și pun întrebări în sfârșit. Apropo, ziceau că cazurile explodat datorită faptului că au să duc copiii la școală și început școala. Bă, vă dați seama? Mai bag ei câte o știre. Un copil a murit de COVID. Cum puteți, mă, să-i credeți pe tâmpiții ăștia? Pe psihopații ăștia? Voi nu vă uitați la ei, bă, uitați-vă la fețele lor. Puneți pauză, faceți print screen, puneți pauză. Bă, și uitați-vă la fețele lor. Bă, și vedeți, uitați că există, dați-vă un blank total, un reset total și uitați-vă la fața lor, mă, că fața e oglinda sufletului, mă.
Să vedeți niște monștri. Oamenii sunt niște monștri. Oamenii ăia nu iau ei vreo decizie, oamenii ăia sunt simpli executanți. Sunt niște speriați, niște panicați, niște frustrați. Sunt niște monștri, mă, tată. Uitați-vă la fețele lor și spuneți-vă după aia voi, bă, ce reprezintă fața ăstuia? Bă, dacă l-aș vedea cum arată pe omul ăsta. Bă, crezi că omul ăsta mi-ar spune adevărul? Omul ăsta e un om bun? Nu e, mă. Nu vă mai ghideați numai după logică. Logica are un... sau constituie un element important. Luați-vă după ceea ce simțiți împreună cu logica. Au crescut cazurile pentru că a început școala. N-ar fi zis, mă, să zicem și ei că există COVID-ul ăsta, trece pe nu știu unde. N-ar fi zis, domnule, s-a votat, au interacționat. Câți ați votat, mă? Au votat, nu știu, 8 milioane de oameni, nu, 6, 7, dar n-am, nu știu câți. Bă, ăștia au interacționat, mă, într-un fel sau altul. Dacă zic ei că stă pe bancnotă 30 de zile, virusul și pe cupru și pe naiba să ia, pe ștampile, pe dracu ce ai. Bă, primul lucru care eram într-o funcție și eu sunt om onest, bă, aș fi zis, bă, Ferenț, datorită faptului că am fost la vot și au interacționat foarte mulți oameni, bă, a crescut numărul. Bă, e posibil să fie crescut și pentru că au început școala și nu știu ce. Bă, dar principalul lucru ăsta ar fi fost pe care l-aș fi spus. Pentru că am votat, dar trebuia să facem acest act democratic, ne-am asumat niște riscuri, asta este. Voi nu vă dați seama că o să ne țină ăștia în ritmul ăsta cât vor ei dacă noi suntem zombi? Nu vă dați seama de lucrul ăsta? Dacă noi suntem zombi teleghidați, o să o țin așa cât vor ei. Când lumea se va trezi, va dispărea COVID-ul. Dacă se va trezi vreodată. Dacă nu, da. Sfatul meu pe ziua de astăzi este să fiți sceptici, să nu mai credeți absolut nimic până nu treceți prin filtrul logicii, rațiunii și al inimii. Dacă și după aceea aveți aceeași părere, asta este, înseamnă că asta vă spune vouă sufletul. O zi frumoasă și nu fiți covidiști.